S-a dat startul celei mai înspăimântătoare petrecere a anului. La noapte, strigoi ies din morminte, spune tradiția de Halloween, iar petrecerile se țin lanț timp de 2 zile. E o tradiție importată de la americani, dar e și pentru noi un bun motiv de a petrece. Așa că pregătiți-vă măștile și costumele, cluburile vă așteaptă cu decorațiuni și invitați de groază. Andreea Traicu ne dă câteva idei. Andreea, unde putem petrece de Halloween? Bună seara, Mădălina, bună seara tuturor! După cum puteți vedea, eu deja mi-am ales costumația pe care o voi purta la petrecerea de Halloween. Dacă nu ați făcut-o încă, nu este timpul pierdut. Cu numai 80 de lei puteți fi orice personaj vă doriți. De asemenea, dacă doriți un machiaj mai sofisticat, acesta costă între 30 și 50 de lei. Ei bine, în orice club din capitală veți fi întâmpinați de astfel de figurine, dar și de personaje mai dubioase, pirați, vrăjitori sau fantome vă vor întâmpina în timp de 2 zile în cluburile din capitală. Proprietarii localurilor se întrec în oferte mai atractive pentru ca clienții să beneficieze de seri cât mai înfiorătoare, și băuturile vor fi în același ton cu petrecerea înfiorătoare. Așadar, mie nu-mi rămâne decât să vă urez distracție plăcută.